Imaginează-ți că ești un șofer de tir care se întoarce în România cu marfă din Uniunea Europeană. Deși viața ar fi mai ușoară dacă am face parte din spațiul Schengen, realitatea ne pune în fața unor dificultăți suplimentare. Începând cu 2024, codul UIT devine una dintre aceste dificultăți. Așadar, este ora 3 dimineața, iar tu, șoferul de tir, ajungi la vamă, iar vameșul îți solicită codul UIT din portalul e-transport de la ANAF, dar tu nu îl ai. Ce urmează? Suni dispetcherul sau chiar clientul în toiul nopții pentru a putea obține codul UIT. Dispetcherul sau clientul este prin urmare trezit, pus la muncă, iar pe lângă toate aceste dificultăți poți aștepta mult timp. Primești într-un final codul, îl prezinți vameșului și ești liber să pleci. Tot acest proces este complicat și neplăcut. Aici intervine aplicația noastră QC-Lot. Deci, ești șoferul aceluiași tir, la aceeași oră și la aceeași vamă. Vameșul îți solicită codul UIT, dar de data asta ești pregătit. Așadar, deschizi aplicația QC-Lot, scanezi codul QR și primești codul UIT de la inteligența artificială LotBot. Gata! Ai codul UIT în mai puțin de 2 minute. Și totul merge mai departe pentru că acum ai un aliat de încredere, inteligent și gata să te ajute în orice moment. Este soluția oferită de Share IT Smart, noul tău asistent digital, LotBot. Așa funcționează tehnologia care îți simplifică viața. Together, intelligently improving your business.